Băi, ești prost? Păi ești nebun. Cum să poate așa ceva? Ladies and doamnelor, bună ziua! Este 29 octombrie, astăzi nu mai motorim, sunt vreo 5 grade cu indulgență, dar o să încep să editez coborârea de pe Stelvio pe partea cu cascada, the waterfall side, sau cum zic ei. Așa că nu vă mințesc că mă duc la motorit, nu mă duc la motorit. Pentru mine sezonul Moto 2023 a luat sfârșit. Motocicleta încă n-am pregătit-o de iernat, dar săptămâna care vine poate că o să am timp pentru așa ceva. De vreo lună de zile n-am editat nimic, n-am avut timp și n-am avut timp. Așa că imagini din Leham Albert. No, fiți pe fază. Ladies and doamnelor, suntem pe Stelvio. Hotel Vio. La Stelvio Hotel Vio. Lipim, kleben. Alles kleben an. Shut the fuck up. Oh, ne ajută drumuri bune.
Stați de la început. De la început. Shut the fuck up. Oh, ne ajută drumul bun.